Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit din nou la o etalare în globul de cristal de această dată. Probabil că pentru foarte mulți dintre voi este o surpriză, dar eu am mai făcut etalări în globul de cristal. E adevărat, n-am mai făcut de foarte mult timp, dar uite, acum m-am gândit de ce nu să fac din nou etalări în globul de cristal. Poate pentru unii dintre voi e o noutate, poate pentru alții nu știu. Dar, indiferent dacă este o noutate sau nu, haideți să facem această etalare. Este o etalare interactivă, cu o singură variantă de răspuns. N-am făcut pe variante de această dată. Și să vedem exact ce ne iasă sau ce vrea să ne spună globul de cristal. Păi, în primul rând, aici văd pentru unii dintre voi, pe partea de sănătate, o durere la rinichi, în zona rinichilor, ceva probleme cu rinichii, nu sunt probleme grave, e probabil puțin nisip sau ceva de genul, dar e ceva ce se rezolvă, da? Deci nu văd ceva foarte grav. Dar haideți să vedem. Pentru unii dintre voi văd că urmează să aflați că veți deveni părinți, bunici sau poate că o cunoștință foarte apropiată vouă urmează să devină mamă. Avem inițiala L. Posibil ca persoanele în familia căreia vine acest copil să aibă inițiala L, dar nu neapărat. Mai avem un I. Pentru o parte dintre voi, această persoană este la distanță de voi, nu este chiar aproape de voi, dar chiar dacă este la distanță, vă bucurați de această veste. Această veste vine cu o foarte mare bucurie pentru voi. Haideți să vedem ce vrea să ne spună globul de cristal pentru voi. Încerc să aflu. Văd că se lasă așteptat cu veștile. Mai avem o inițială de C, care aici cred că vorbim despre o relație pentru persoanele care sunteți într-o relație cu o persoană cu inițiala C, E, G. Da? Această persoană este posibil, chiar dacă este la distanță de voi, în perioada imediat următoare, să vină la voi. Dacă v-ați despărțit de o astfel de persoană cu astfel de inițiale, poate inclusiv inițiala O, această persoană să vă recaute, să vă recontacteze ca să reluați legătura. Da? Este o situație aici pe partea de iubire. Hai să vedem altceva ce vrea să ne mai spună această mai văd aici o persoană cu foarte mulți copii sau o persoană care poate să fie șef, da? Și să mergeți la șeful respectiv pentru a-i cere o favoare. Hai să vedem ce altceva. Pe o parte dintre voi vă văd foarte pasionați de astrologie și dacă vreți să începeți un astfel de curs, da,
puteți să-l începeți pentru că este foarte benefic pentru voi. Din nou, inițiala L. Avem inclusiv și un înger păzitor care vă veghează. Pentru o parte dintre voi este vorba de o mamă, pentru alții este vorba de o soră. De ce? Pentru că îmi pare mai tinerică, nu este o persoană foarte în vârstă, dar în același timp are așa o figură maternă, da? Chiar dacă vorbim despre mamă sau despre soră. Bun. Hai să vedem ce mai putem afla. Da, văd că veștile din globul de cristal se lasă destul de mult așteptate, dar și voi văd că așteptați o veste de undeva, poate să fie vorba de la o instituție. Este o veste care pe voi vă ajută foarte mult, în sensul că odată ce veți afla această veste, produce o bucurie mare în sufletul vostru. Așteptați cu nerăbdare un rezultat care întârzie să apară, însă acel rezultat să știți că este în favoarea voastră, chiar dacă acum nu aveți niciun semn sau semnele care apar sunt în defavoarea voastră. Dacă urmează să mergeți la un examen, este bine să mai aprofundați materia, pentru că acolo s-ar putea să aflați niște subiecte peste care nu ați trecut. Se mai poate întâmpla ca o persoană din zodie cornută, berbec, taur, capricorn, să vină să vă spună, orică vine și vă spune, uite, am auzit că s-ar putea să se dea subiectul ăsta și voi să aprofundați exact subiectele alea, ori poate chiar să vă ducă în eroare cu ceva, de ce nu? Deci aici un pic de atenție în ce sens vine această persoană cornută la voi și ce vă șoptește la ureche. Această persoană cornută vine între 3 și 8 puncte, care pot fi 3 ore, 3 zile, 3 săptămâni. Da? În unele cazuri, cele mai puține, în 3 luni. Văd că așteptați să vi se deschidă o ușă și să știți că ușa vi se va deschide, doar că trebuie să fiți atenți la informațiile pe care le primiți înainte de a deschide ușa, pentru că în funcție de acele informații puteți avea rezultate benefice. Puteți, odată ce ați deschis ușa unde aveți nevoie să rezolvați o problemă, lucrurile să meargă din ce în ce mai bine, chiar dacă acum nu vi se pare că situația merge în favoarea voastră. Aici, în unele situații, putem vorbi inclusiv despre un divorț. Să știți că dacă sunt printre voi persoane care urmează să meargă la un divorț, este posibil să nu se termine divorțul, poate se amână acum sau pur și simplu să decideți că nu vreți să mai divorțați. Da? Deci poate fi și o amânare, poate fi și că nu mai vreți să duceți acest divorț la bun sfârșit. Pentru alții chiar vă recomand să faceți anumite meditații, pentru că vă simțiți blocați, vă simțiți obosiți, vă simțiți descurajați, vă simțiți destul de pesimiști, destul de anxioși, da? Și este bine să ieșiți din această stare. Pentru alții văd că urmează să participați, nu știu, la o rugăciune, este undeva unde este foarte multă lume, dar nu văd agitație în sens, cum e să zic, nu este nici pozitiv, nici negativ, în sensul că nu e că vorbim neapărat de o distracție, dar nu vorbim nici de o înmormântare, da? Poate că totuși sunteți mai mulți prieteni care vă întâlniți pur și simplu și luați masa împreună, da? Sau participați la o ședință unde se discută.
Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Dar, așa cum v-am spus, nu văd nici ceva extra ultra pozitiv, dar nici ceva negativ. E pur și simplu doar așa niște discuții, nu sunt discuții contradictorii, foarte mult, mai degrabă aș spune că pentru a rezolva anumite situații sau sunt niște discuții care trebuiau purtate de ceva timp. Poate că faceți un consiliu de familie, cine știe. Mai avem aici inițiala P, care poate să fie și o zodie cornută, dar nu neapărat. Această inițială P este cu gândul la voi, este cu gândul să vă ofere poate o floare sau această persoană se uită deja la ceas. De ce? Pentru că deja și-a făcut planul în cât timp să ajungă la voi și se uită la ceas ca și cum nu mai are răbdare până să ajungă la voi, pentru că își dorește să reia legătura cu voi, își dorește să reia relația cu voi și chiar să aducă anumite schimbări în relația cu voi. Mai văd un S în spatele acestei persoane. Această persoană de care vă spuneam și chiar și această persoană cu inițiala S sau D, cumva voi sunteți ca un premiu pentru această persoană sau cel puțin așa v-a simțit această persoană, așa v-a perceput această persoană ca un premiu în viața sa. Și dacă în acest moment nu mai faceți parte din viața acestei persoane, bineînțeles că e ca și cum simte că acel premiu l-a pierdut și că, de fapt, a avut un eșec. Hai să vedem ce altceva mai putem afla. Da, indiferent ce gânduri negative aveți acum, să știți că aceste gânduri negative, odată ce veți face niște meditații de curățare, le veți lăsa deoparte și cumva lucrurile le veți vedea dintr-un alt punct de vedere mult mai pozitiv. Cam astea au fost informațiile pentru voi. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!